Acum mă filmez. Acum filmez asta. A? A. A? A. Crezi că se retrag? Ia uite, nu vine de încolo unul? De încolo. A, e pasărea aia. Unde naiba să retragă? Stai că le vedem acum. Unde se retragă că astea vin încoace. Dar pe unde vin? A? Ce? Bă, dar ți-i merge blițul? Nu știu de ce. A? Nu știu. Păi îți merge, că e bec la prins. A. Da. O merge. Hai, că pleacă. N-ai masele. Altul? Da, ia uite-l. A, potohârcă de aia. Ăsta dacă se bagă lângă alea. Mamă, zici că e drujbă în zbor. Pleacă și ăsta să-și arate nervi. Dar unde s-a alea mâncați? Și-au fugit? A? Uite, alea sunt încolo, Unde? uite-le încolo, să vede drumurile de fund, dar... Da. În partea aia, uite. Nu vine. Dacă nu ăsta militarul... Ia uite-l. Ăla, dar e militar vechi ăsta. A făcut armată când avem noi ani. Ia uite-l. Chiar că e de la... Până zboară, îl doboară. Până zboară ăsta, îl doboară. Da, mă, dar astea sunt și militare, frate. Era pe timpul de... 1900... Ba, ăsta e ăla de zburat încet, mă, zici că e balenă de aia. Uite, mă, ăsta e ce ăsta, mă? Nu știu. După ălalt o alimentează sau pleacă și ăla. La unitatea lui. Uite și pompierii, vezi? Gata, mă, că s-a terminat, că se strâng pompierii. Uite, ăla vine înapoi. Astăzi, 9 septembrie, show aviatic La în Anglia, la Duxford, Duxford. lângă Cambridge. Fireman. Păsări, ce dracu să prind? Nu prind nimic. A? Aici nici poți să nu se mă sunt bele, că nu știu. Pazari. A, uite, ăla se duce la Balamuc. Vorbește frățare. Dau la OTV. Na. Duxford. Muzeul de război. Ăla acolo e muzeul de război. Da? Da. Ăla și cu ăla de acolo, sunt două clădiri. Dai seama câte avioane au dat pic. Tancuri. Am văzut pe internet. Da, mă, ce faci? Mai stai? Ăla a plecat. Ha? Păi eu știu mai bine asta. Nu mai bine, ce-ți mai bine, gata. Până acum ajungea direct. A? Ajungea direct la Londra, aștepta. GCB-ul încarcă box paleți pentru mâine. Pentru mâine. Da. Mâine la 7 fără un sfert încarc. Hai. Îmi lasă pișe. Păi și eu mă. Unde acolo? Te-ai pișat deja. Ești filmat. A? Alt pișelău. Ți-am zis, pereții i-am făcut eu atunci. Tot, nu? Tot. Aproape tot.
mai sigur. Hai, merg încolo. Da. Stai să-mi iau... Stai să-mi iau asta. Ce? Au lăsat cartușe în zbur, ce? Ha? Da, uite alea de... Vezi? Uite, cartuși. Dar de la ce o fi asta? De la roșu, de la... Care la roșu? De aia roșii, mă. Da? De la... Cum îl zice? N-are pe ele spate? Bă, da. Nu scrie pe nimic? Stai. Elfii 12. Hai, dă-mi nebă, că nu vrei, ia-l cu tine. La caravană. Ha, La caravan? că pe avion nu să le iei. În avion ești nebun la cap că mă... Zice ăștia după aia că vrei să deturnezi avionul. Ha? Da. Uite mă altul. Ăla ce dracule e? E de la mă... Comercial? Nu știu, planează. Ah. GCB-ul. Ha? From tomorrow, David, eh? 7 o'clock tomorrow. Ha? Altul? Ah. Am crezut că e alt... Da? Hai pe acolo, pe drumul. Prin drum. Sper. Spui că apare asta înapoi. Ce dacă apare? Ha? Unde? Păi cam așa arată, gard, dreptule. Nu știu ce. Aici nu vezi că la noi nu... Camp. Șosea morți sau chestii. Aha. Iepuri. Era un iepure. Aici e zonă dezafectată. Și ăsta e gardul făcut de noi. De uite, ăla l-a dărâmat în picioarele. Ce n-a spus? Ca să delimiteze zona. Că intrau ăștia cu agregatele pe aici. Da. Carcavana 2. Uite, la altă de acolo e la fel treaba asta. Care? Nu? Ultima din stânga, e mare. Da. Am vorbit cu Uite Gridline. Am vorbit cu un țigan pe ăsta, cum a zis, pleacă n-am Uite Gridline numai aici. Ce era? Gridline-ul. Dar alea nu mai sunt aici. Ce era? Proiectilele. Ce reptil? Proiectilele, mă. Ba da, uite-le acolo. Unde mă ia? Uite, mă, proiectile de război. Ia mă, căți. Haide. Uite-le. Le vezi? Hai să nu dai în ele. De... Ia uite. Proiectile de război. Vechi. Hai, poate bubuie de ale morților. Ha? Cum se bubuie? Hai că trebuie și rău. Hai, dă-ne în sânge. Ha? E, da. Hai. Proiectile de război. A zis că e el cu putin. Da, știu. Am mai decolat unul mare, nu? Ai văzut? Acum. Cum ar fi să faci de arma asta? Aici, da? Bele. Te și ăla de basket, vezi? Da, am văzut, dar ce vezi? Care are minge. Jucăm basket cu mingea de Da, rând. da. Dai la coș ca un mușchi după aia. Caravana lui George și a lui Ștefan. Caravana lui Tomi și a lui Monica. Caravana din fața lui Pit. Caravana noastră unde
Irina și Robert, Alu Bulgăreca. alu Bălgăzoica, alu Margot, după ea alu Gunnar, Machineta, da. Țar. Caravana lui Nic. Și aia, asta e caravana noastră. La români. Caravana românească. Caravana din România. Caravana spălător. Made in England. Da. 67,5 mm. Da. Vezi? Cartuși de... Da. Fesele de costă, nu? Cred că e de vânătoare, mă? Da. Da? Da, tot ce e posibil. Ia uite ce zboară. Zboară, Cornele, zboară. Aia prinsă, mă. Se numește TFL Flyer. Nokia E-Series e asta. E-Series. E70 și E61 parcă sau nu știu de. Fața trebuie schimbată, atât băga mea și pula în ea. Mi-a căzut fața. De la asta. Oh, WhatsApp, Da. WhatsApp, hap, hap. WhatsApp, hap, hap. Hai. Aici în Cașcarabet, în caravan. La noi. Un pic curat ar trebui. E destul de curat. Astea sunt eu, în oglindă. Masă. Știrile la televizor. Ciorbescu. Aici e patul. Pic de lumină. Cam atât. Cam asta e. Laptopul meu.